care tu o vezi este de complexă, scrii poezii, cânti la pian, te ocupi de robotică, de programare pentru roboți. Cum de toate acestea într-un singur om? Da, într-un anumit sens fiecare capacitate intelectuală, cred eu, sau înclinație, are limbajul ei și într-un mod interesant ele pot să discute, ele pot să vorbească între ele. De fapt, modul în care se comportă mintea la nivelul structural, adică creierul, este destul de similar, așa, cam uniform. Să zicem că aceleași structuri învață să vadă, structuri similare învață să audă, structuri similare învață să gândească la nivele superioare. E vorba totuși de un neuron, proprietăți, leagă de alți neuroni și, într-un mod aproape miraculos, de fapt, miraculos pentru că încă nu o cunoaștem foarte, foarte bine, apar aceste trăiri care conțin și imagini, conțin și sunete și sunt atât de pline. Ele ne par, așa să zicem, unice ca o singură experiență, dar de fapt sunt combinația unor multe percepții care împreună formează o realitate unitară și atât de firească. Și care este realitatea fiecăruia. Realitatea interioară, fiecare, exact, dintre noi, noi doi, avem o realitate interioară personală pe care nu ne o putem, cum să zic, acorda decât dacă explicăm sau luăm în mod subiectiv obiectele pe care, să zicem, le vedem noi aici, în universul nostru restrâns al studioului. Da. Dacă am avea aici un computer pe care vreau să-l înveți să vadă, cum ai proceda? Să proceda în astfel de situații. Nu strângem, prin urmă, la ce se poate face în ziua de astăzi. Putem să vorbim despre ce se poate face în ziua de astăzi și putem să ne lăsăm imaginația să crească și să ne gândim la, într-adevăr, problema vederii în toată complexitatea ei.